Ploaia bătea cu putere în geamurile conacului Hawthorne, iar lumina palidă a unui început de primăvară abia pătrundea prin perdelele grele. În salonul principal, Lady Isabella stătea la pian, degetele ei tremurânde, atingând abia clapele, dar fără a smulge vreun sunet. Inima îi bătea cu putere, un amestec de teamă și resemnare îi cuprindea sufletul, căci în acea dimineață mama ei, contesa de Westmere, îi rostise din nou acele cuvinte apăsătoare. Datoria ta este să salvezi familia. Onoarea noastră depinde de tine. Vocea contesei răsună din nou, tăioasă, din colțul camerei. Isabela, adu-ți aminte că un singur pas greșit ne poate aduce ruina. Ducele nu iartă frivolitatea. Isabela își ridică privirea spre mama ei, încercând să citească în ochii aceia severi vreo urmă de înțelegere. Dar acolo nu era decât îngrijorare și o disperare bine ascunsă, sub masca demnității. Înțeleg, mamă, răspunse ea, vocea abia auzită, ca o adiere. Contesa se apropie, netezindu-i rochia cu o mișcare fermă. Trebuie să fii ireproșabilă, Isabela. Ducele de Ravenshire nu e un bărbat obișnuit, e mândru, rece și nu acceptă scandaluri. Dacă totul merge bine, familia noastră va avea din nou un viitor. Acele cuvinte îi răsunau în minte. Isabela știa că povara nu era doar a ei, ci a tuturor celor care depindeau de casa Hawthorne. Tatăl său, cândva un om puternic, acum îmbătrânit și slăbit de griji, o privea cu ochi triști de fiecare dată când trecea pe lângă el pe coridoare. Fratele ei, tăcut și apăsat de eșecurile moștenite, evita să-i întâlnească privirea. În acea seară, Isabela fu chemată în biroul tatălui său. Lordul Hawthorne, cu părul cărunt și obrajii subți, o privi lung. Fata mea, a început el cu o voce stinsă. Știu că nu ți-am cerut niciodată nimic. Dar acum, familia noastră depinde de tine. Ducele e un om drept. Poate nu e cald, dar e cinstit. Iar Ravenshire înseamnă stabilitate. Isabela își strânse mâinile în poală, simțind greutatea așteptărilor tuturor. Voi face ceea ce trebuie, tată. La puțin timp după aceea, vestea logodnei iminente se răspândi ca focul printre nobilii din împrejurimi. Într-o după-amiază de aprilie, o trăsură neagră se opri în fața conacului. Servitorii se aliniau cu respect, iar Isabela, deși își ascundea spaima sub o mască de calm, simțea cum fiecare pas al oaspetelui răsună în inima ei. Ducele de Ravenshire, Alexander Blackwood, păși în salon cu un aer distant și impunător. Silueta lui înaltă, costumul impecabil, privirea rece ca gheața de iarnă. Lady Isabella, rosti el scurt, făcând o reverență formală. Excelență, răspunse ea, înclinând ușor capul. Privirile li se întâlniră pentru o clipă, iar Isabela fu cuprinsă de un fior. Ochii lui Alexander, de un albastru întunecat, nu lăsau să se întrevadă nicio emoție, nicio fisură în armura de răceală. Sper că v-ați simțit bine în această după-amiază, zise ea, căutând cu disperare o punte către el. Sunt aici din datorie, nu din plăcere, răspunse el, cu o sinceritate brutală. Familia dumneavoastră are nevoie de ajutor. Eu am nevoie de o soție potrivită. Cuvintele lui, reci ca lama unei săbii, îi răsuciră inima. Dar Isabela nu lăsă să se vadă nimic. Contesa interveni rapid, zâmbind forțat. Desigur, excelență, suntem onorați de vizita dumneavoastră. Isabela este pregătită să fie demnă de numele Ravenshire. În tăcerea ce urmă, Isabela simți cum fiecare gest al ei era observat, fiecare cuvânt cântărit. Nu avea voie să greșească. Știa că reputația lor era un fir de mătase, ușor de rupt de cel mai mic zvon. După plecarea duceleui, Isabela rămase în salon, privindu-și mâinile tremurânde. Mamă, dacă nu sunt destul de bună pentru el, șoptia, abia reținând lacrimile. Contesa o cuprinse strâns, fără a-și permite însă vreo slăbiciune. Nu ai voie să cedezi. Familia noastră nu poate supraviețui fără tine.
În acea noapte, Isabela se plimbă singură pe coridoarele vechi ale conacului, pașii ei răsunând pe podeaua rece. În mintea ei, portretul duceleui rămânea la fel de enigmatic și amenințător. Dar undeva, adânc, o întrebare nerostită îi dădea târcoale. Cine era cu adevărat Alexander Blackwood și ce ascundea dincolo de masca rece a datoriei? Ceva din privirea lui îi spunea că adevărul nu era atât de simplu pe cât voia familia ei să creadă. Liniștea de dinaintea zorilor era spartă doar de sunetul ploii care picura molcom peste sticlăria veche a conacului Hawthorne. În timp ce majoritatea casei dormea, un bărbat înalt, cu umerii drepți și privirea mereu atentă, pășea cu pași hotărâți pe aleea pietruită ce ducea spre bucătăria personalului. Îmbrăcat într-o haină aspră, cu pălăria trasă pe ochi, Alexander Blackwood, ducele de Ravenshire, era de nerecunoscut. Numele lui nu era rostit aici. Pentru toți, el era Thomas, noul grădinar. Trecuseră doar câteva zile de când primise primele scrisori anonime. Lady Isabella nu este ceea ce pare. Atenție la sinceritatea ei. În alte vremuri, poate le-ar fi aruncat în foc fără să le citească până la capăt, dar de data aceasta, sămânța îndoielii încolțise adânc. Nu-și permitea să greșească. Viitorul său și mai ales onoarea sa depindeau de alegerea unei soții ireproșabile. De aceea, Alexander luase hotărârea de a o cunoaște pe Isabela, fără perdeaua conveniențelor sociale, fără privirile atente ale mamei ei și fără măștile impuse de rang. Nu era prima dată când își folosea inteligența și sângele rece pentru a se infiltra în viețile altora, dar niciodată nu simțise o astfel de neliniște. "Bună dimineața, Thomas!" îl salută vesela menajeră, doamna Potts, aruncându-i o privire evaluatoare. "Bună dimineața!" răspunse el, imitând accentul unui băiat crescut la sat, ochii săi atenți, măsurând deja fiecare colțișor al bucătăriei. În primele ore ale dimineții, Alexander se amestecă printre ceilalți servitori, învățând rapid rutina și ascultând fiecare șoaptă. Curând, remarcă faptul că familia Hawthorne era mult mai vulnerabilă decât lăsase să se vadă. Totul părea la limita prăpastiei, iar Isabela, departe de a fi o tânără superficială, își purta poverile cu o demnitate tăcută. Într-o după-amiază, când soarele abia reușea să străbată norii grei, Isabela coborî în grădină, singură, cu un coș pentru trandafiri. Alexander, cu mâinile murdare de pământ și hainele ponosite, se aplecă asupra unui rond de flori, dar nu pierdu niciun gest al ei. Observă cum, departe de ochii mamei, chipul fetei se destindea, iar privirea îi era mai caldă. "Cum îi merge, domnișoară Isabela?" o întrebă bătrânul Wilkins, grădinarul șef. "Mai bine, mulțumesc, domnule Wilkins. Aerul proaspăt mă ajută să uit de tot ce e greu," răspunse ea, lăsându-se în voia unui zâmbet sincer. Alexander ascultă cu atenție. Vocea ei nu era nici pe departe atât de rigidă ca la întâlnirile oficiale. În scurt timp, Isabela a început să culeagă trandafiri și, în loc să-și păstreze distanța de rang, vorbi deschis cu servitorii, întrebându-i despre sănătatea lor, despre copii și nevoile gospodăriei. "Mă tem că domnișoara noastră nu prea se potrivește cu lumea balurilor," șopti Wilkins către Thomas, crezând că vorbește cu un om de încredere. "De ce spuneți asta?" întrebă Alexander cu o curiozitate greu de ascuns. "Pentru că îi pasă prea mult și-și ascunde lacrimile pe sub ramuri ca să nu o vadă nimeni." În următoarele zile, Alexander urmă cu atenție fiecare detaliu. Isabela era întotdeauna prima care observa dacă un servitor era bolnav, era gata să-i ofere ceai sau să-i aline durerile cu vorbe bune. Nu odată o surprinse stând de vorbă cu doamna Potts la bucătărie sau cu micuța Emma, fata de la spălătorie, pe care o învăța să citească pe ascuns. Într-o seară răcoroasă, Isabela ieși din nou la plimbare, de data aceasta pe aleea ce ducea spre pădurea veche.
Alexander, cu o scuză aruncată grădinarului șef, o urmă la distanță. Isabela își lăsă pălăria pe un trunchi și se așeză pe iarbă, cuprinsă de o melancolie greu de descris. Dacă aș putea fi măcar o zi, doar eu însămi, șopti ea, aproape fără să știe că e ascultată. Cuvintele ei îi răscoliră sufletul lui Alexander, mai mult decât și-ar fi dorit să admită. Nu era obișnuit să vadă noblețea fără pretenții, o noblețe izvorâtă din suferință, nu din rang. Din întunericul unei sălcii, Isabela scoase o carte și citi câteva pagini. Apoi lăsă capul pe genunchi, închizând ochii. Dintr-o dată, un zgomot de pași o făcu să tresară. Alexander, neputând să se ascundă la timp, se arătă. "Cine e acolo?" întrebă ea, speriată. "Iertați-mă, domnișoară. Am venit să vă aduc trandafirii pe care i-ați uitat în grădină." Minți el rapid, ținând în mână câteva flori. "Oh." "Mulțumesc, Thomas," spuse Isabela, ușurată. Zâmbetul ei era cald, iar Alexander simți o senzație ciudată de vinovăție. "Vă place să citiți, domnișoară?" se aventură el, dorind să prelungească momentul. "Foarte mult. Dar mama spune că e o pierdere de vreme," oftă Isabela. "Când eram mică, tata îmi citea în fiecare seară, dar vremurile acelea au trecut." Alexander privi spre ea, încercând să-și ascundă tulburarea. Pentru o clipă, o tânără cu suflet luminat se dezvăluia în fața lui, departe de presiunea balurilor și a titlurilor. "Ce ați alege, dacă ați putea? Viața de domnișoară sau cea a unei fete obișnuite?" Isabela zâmbi trist. "N-am să știu niciodată, dar cred că inima mea ar alege libertatea." În zilele ce urmară, Isabela începu să caute tot mai des compania servitorilor. Se implica în viața lor, râdea cu ei, îi ajuta la treburi mărunte. Doamna Potts îi povesti lui Thomas într-o dimineață. "E un înger, domnișoara Isabela. Dacă ar avea mai puține griji, ar fi cea mai fericită fată din Anglia." Alexander începu să vadă lumea prin ochii ei. Nu mai era doar ducele, ci un bărbat care descoperea cu fiecare gest cât de greșit o judecase pe Lady Isabela. Seara, când Isabela se retrăgea în camera ei, Alexander rămânea în grădină, cu gândurile sfâșiate între datorie și dorința de a-i oferi libertatea, după care tângea. Într-una din nopțile ploioase, Isabela, incapabilă să doarmă, coborî în bucătărie pentru o cană cu lapte cald. Îl găsi pe Thomas curățând tacâmurile, cu mâinile pline de săpun. "Nu dormiți, domnișoară?" întrebă el, încercând să pară preocupat doar de treabă. "Nu pot. Uneori mă simt ca o pasăre într-o colivie de aur," răspunse ea, privind pe fereastră. "Poate colivia nu va fi mereu închisă," îndrăzni el, cu o voce stinsă. "Mi-aș dori să fie așa, dar nu depinde de mine." Privirea lor se întâlni în semi-întuneric, iar Alexander simți pentru prima dată povara propriilor alegeri. Era posibil ca adevărata Isabela să fi fost mereu ascunsă de ochii lumii, la fel cum el se ascundea acum sub o altă identitate? În zilele ce urmară, ducele deveni tot mai tulburat. Scrisorile anonime păleau în fața sincerității pe care o vedea zilnic. Isabela nu era doar demnă de numele Ravenshire, ci și de admirația unui bărbat care își pierduse credința în bunătate. Dar pe măsură ce se apropia momentul în care trebuia să-și dezvăluie adevărata identitate, Alexander nu știa dacă Isabela va putea ierta această trădare. În acea dimineață, când Isabela păși din nou în grădină, soarele strălucea pentru prima dată după multe zile. Un nou început părea posibil, dar umbrele trecutului încă pândeau la fiecare colț. Ce se va întâmpla când adevărul va ieși la lumină? Isabela era pregătită să afle cine era cu adevărat Thomas și ce ascundea el în spatele privirii sale intense. Ceața dimineții se ridica încet peste grădinile conacului Hawthorne, desenând umbre alungite pe aleile umede. Isabela ieși tiptil din casă, cu pașii apăsați de gânduri care nu-i dădeau pace.
În ultimele zile, singura ei alinare fusese prezența lui Thomas, grădinarul cel nou, mereu gata să o asculte fără a judeca. Îi devenise confident fără să-și dea seama, iar între ei se născuse o prietenie tăcută, dar profundă, țesută din priviri și cuvinte simple. În acea dimineață îl găsi aplecat asupra unui strat de flori, cu mâinile acoperite de pământ și privirea concentrată pe o tulpină firavă. "Bună dimineața, Thomas!" șopti ea, oprindu-se lângă el. Bărbatul ridică ochii și îi zâmbi, un zâmbet discret, dar sincer ce-i încălzea inima. "Bună dimineața, domnișoară Isabela! Sper că ați dormit mai bine azi," ea oftă, lăsând coșul pe iarbă. "Nu prea. Mama mi-a vorbit până târziu despre importanța viitoarei vizite a ducelui. Simt că nu mai pot respira, Thomas. Fiecare zi e o povară." El tăcu, ascultând-o cu o atenție care îi dădea curaj. "Nimeni nu mă întreabă dacă vreau să mă mărit cu un om pe care nu-l cunosc," continuă Isabela. "Toți spun că e o datorie, că trebuie să-mi salvez familia. Dar dacă eu nu pot, dacă nu sunt destul de puternică, nu cred că există cineva mai puternic decât dumneavoastră," îndrăzni Thomas, privindu-i chipul palid sub razele timide ale soarelui. Ea zâmbi amar. "Puterea nu mă ajută să fiu fericită. Visez la o viață în care să pot alege, să nu trăiesc mereu sub umbra aparențelor. Știu că pare copilăresc. Nu e deloc copilăresc," răspunse el cu vocea blândă. "E o dorință pe care o are fiecare om, oricât de simplu ar fi, sau oricât de nobil." Isabela simți pentru prima dată că cineva o vedea cu adevărat. Își dădu seama că nu se mai temea să-și deschidă sufletul în fața lui Thomas. "Sunt zile în care mi-aș dori să fiu una dintre fete, ca Emma sau ca doamna Potts, să pot râde fără griji, să nu conteze cine mă privește și să nu trebuiască să port mereu măști. Dumneavoastră nu sunteți ca ele, dar nici nu trebuie să fiți. Aveți ceva ce nu poate fi învins, bunătatea. Am văzut cum vă pasă de toți cei din jur, chiar dacă lumea nu vede. Vorbele lui o emoționară mai mult decât ar fi crezut. Thomas, dacă aș putea fugi, aș face-o, dar nu pot. Mama mi-ar frânge inima, iar tata s-a schimbat atât de mult. Îl văd cum se luptă cu ruina, cu neputința. Nu-l pot lăsa așa." Bărbatul lăsă jos un fir de trandafir și o privi cu o intensitate neașteptată. "Poate că nu puteți fugi, dar puteți să rămâneți așa cum sunteți și să nu lăsați pe nimeni să vă frângă spiritul." Pentru o clipă, tăcerea pluti între ei, încărcată de promisiuni nerostite. Isabela simți un fior ciudat. În ochii lui Thomas descoperea o încurajare pe care nu o primise niciodată de la familia ei. În zilele următoare, Isabela și Thomas se întâlniră tot mai des, uneori la ceas de seară, când grădina era pustie, alteori în bucătărie, când Isabela găsea pretexte să ajute la copt pâinea sau la udat florile. Între ei se năștea o încredere tăcută, un spațiu sigur în care Isabela putea fi ea însăși. "Ai avut vreodată sentimentul că nu aparții nicăieri?" îl întrebă ea într-o zi, așezată pe banca de sub tei. "De multe ori," răspunse el, privind spre aleile umbrite, "dar am învățat că locul tău e acolo unde găsești oameni care te înțeleg, fie și numai unul singur." Isabela își mușcă buza, încercând să-și stăpânească emoțiile. "Tu mă înțelegi, Thomas, mai mult decât oricine. Mă onorează să aud asta, domnișoară." El își coborî privirea, simțind greutatea propriilor cuvinte. Întreaga lui viață fusese construită pe reguli, pe control și tăcere. Însă sinceritatea Isabelei îi zdruncina convingerile. Nu era superficială, nici egoistă, ci plină de curaj și tandrețe. Într-o seară, Isabela intră în bucătărie, găsindu-l pe Thomas privind spre focul din vatră. "Thomas, nu știu cum să-mi găsesc locul în lumea asta," mărturisi ea, așezându-se lângă el. "Poate nu trebuie să-l găsiți acum, poate trebuie doar să trăiți fiecare zi, atât cât puteți de sincer," răspunse el încet. Ea se uită lung la el, cu ochii mari, umezi. "Dacă aș putea alege, nu m-aș mărita niciodată din datorie.
Aș vrea să iubesc și să fiu iubită pentru cine sunt cu adevărat. Thomas simți cum cuvintele ei îi ating inima. În acea clipă, Alexander Blackwood nu mai era ducele mândru, ci un bărbat care își dorea să protejeze sufletul unei fete fragile și curajoase. Poate dragostea nu e atât de departe pe cât credeți, spuse el, cu o voce joasă, abia auzită. În paralel, în casa mare, contesa de Westmere întărea presiunea asupra fiicei sale. În fiecare seară, Isabela era instruită. Cum să zâmbească, cum să răspundă la întrebări, cum să-și ascundă orice urmă de emoție. Isabela, trebuie să fii perfectă, îi repeta mama cu vocea tăioasă. Ducele va reveni curând. O singură greșeală și totul e pierdut. Da, mamă, răspundea Isabela, simțind cum îi fuge aerul la fiecare cuvânt rostit. Să nu te prind vorbind cu servitorii, să nu-ți pierzi vremea în grădină. Numele nostru depinde de tine. Înțeleg, mamă. Noaptea Isabela plângea în tăcere, dorindu-și să poată fugi înapoi în grădină, să discute cu Thomas, să simtă iar acea libertate firavă pe care o găsea doar în preajma lui. Într-o după-amiază mohorâtă, Isabela fu găsită de Thomas lângă un rond de lavandă, cu obrajii umezi. Ce s-a întâmplat?" întrebă el, cu grijă. Mama, e tot mai dură. Spune că viața mea nu mi-aparține, că trebuie să fiu exact așa cum vor toți. Nu mai pot, Thomas. Mă simt ca o străină în propria casă. El se apropie, fără să-i pese de reguli. Vă promit că nu sunteți singură. O să vă fiu aproape, orice s-ar întâmpla. Ea ridică ochii spre el, cu o licărire de speranță. Mulțumesc. Nu știu ce m-aș face fără prietenia ta. Prietenia e cel mai de preț lucru, răspunse el, simțind cum întreaga lui lume se schimbă. Din acea zi, Alexander nu mai putu privi la Isabela cu ochii de judecător. Începu să o admire, să-i respecte lupta și să-i dorească fericirea, chiar dacă asta însemna să-și riște propriul viitor. Într-o seară, Isabela îi mărturisi: "Mi-e teamă de ziua în care ducele va veni din nou. Mi-e teamă că nu voi putea fi femeia pe care o așteaptă toți." Thomas îi strânse mâna pentru o clipă, încurajând-o. "Nu trebuie să fiți altcineva. Oricine v-ar cunoaște cu adevărat, v-ar prețui așa cum sunteți." Isabela zâmbi, simțind pentru prima dată o rază de speranță. Dar știa că apropierea vizitei oficiale a duceleui va schimba totul. Era gata Isabela să-și asculte inima, chiar cu riscul de a-și pierde familia, iar Thomas, sau ducele Alexander, va avea curajul să spună adevărul când totul atârna de un fir de păr. Nimeni nu putea ști ce surprize aduce următoarea întâlnire, dar Isabela simțea că orice s-ar întâmpla, sufletul ei nu va mai putea fi înăbușit. În dimineața anunțului, aerul în conacul Hawthorne era încărcat, parcă electrizat de așteptarea unui eveniment ce avea să schimbe soarta tuturor. Clopotele bisericii băteau departe, iar servitorii alergau de colo-colo, lustruind tacâmuri, aranjând flori, grăbindu-se să înlăture orice urmă de neglijență. Contesa de Westmere, cu ochii veșnic aspri, supraveghea totul ca o regină în exil. "Isabela, rochia ta, unde este rochia cea nouă?" Vocea mamei răsuna pe coridor. Isabela stătea în camera ei, privind gol în oglinda cu rame aurii. Obrajii îi erau palizii, iar ochii, deși frumoși, ascundeau o teamă tăcută. "Imediat, mamă," răspunse ea, trăgându-și adânc sufletul în piept. Nu avea voie să arate nicio fisură. Astăzi, masca perfecțiunii trebuia purtată cu o grație desăvârșită. Coborâ treptele cu pas ușor, simțind pe umeri povara așteptărilor tuturor. În salon, tatăl ei se ridică greoi, îmbrăcat sobru, și îi zâmbi slab. "Fata mea, amintește-ți, totul depinde de tine." Isabela încuviință, dar cuvintele îi răsunau goale. Nu voia decât să fugă în grădină, să-și piardă pașii printre lavandă,
și să găsească alinare în prezența singurei persoane care îi dăruise, fără să știe, curaj. Thomas, grădinarul cel nou, care era de fapt Alexander, ducele de Ravenshire. Dar astăzi, Alexander era doar o umbră printre servitori. Sub chipul lui Thomas muncea cot la cot cu ceilalți, dar ochii îi urmăreau fiecare gest al Isabelei. Văzu încordarea din spatele zâmbetului ei, degetele strânse pe mânerul evantaiului, tăcerea apăsătoare dintre replicile atent studiate. Nu mai era loc de sinceritate, nu mai era loc nici măcar de răsuflare. Ați auzit, Thomas? Ducele vine astăzi, șopti bătrânul Wilkins, încercând să pară neinteresat. Așa se zvonește, răspunse Alexander, ascunzându-și emoția sub o mască de indiferență. Săraca domnișoară Isabela. Nu știu cât mai poate îndura. Alexander nu spuse nimic. Fiecare oră petrecută la Hawthorne îi schimbase judecata. Isabela nu era doar o domnișoară de familie bună, ci un suflet sacrificat pe altarul conveniențelor. În zilele din urmă, între ei se strecuraseră gesturi mici, dar pline de semnificație. O floare lăsată pe bancă, o privire împărtășită întreagăt, un surâs fugar, atunci când credeau că nu-i vede nimeni. În acea dimineață, Isabela se strecură afară, cu rochia ei bleu pal, înainte de sosirea oaspetelui. Îl găsi pe Thomas lângă sera cu trandafiri, tăind flori pentru aranjamentele din salon. Thomas. Vocea îi tremura, dar nu de frig. El se opri, cu foarfeca în aer. Domnișoară Isabela, e bine să vă vedeți înainte de tot ce urmează. Ea își mușcă buza, apoi făcu un pas spre el, cu ochii plini de o disperare pe care nu o mai putea ascunde. Mi-e atât de teamă, Thomas, să nu mă trădez în fața ducelui, să nu greșesc. Mama mă supraveghează la fiecare cuvânt. Tata mă privește ca pe singura speranță. Nu mai pot. Alexander, sub masca de servitor, simți un impuls de a-i lua mâna. Se abținu, dar glasul îi deveni neașteptat de cald. Veți reuși. Ați trecut prin atâtea. Nu lăsați nimic să vă fure demnitatea. Ea îi răspunse cu un zâmbet trist. Aș vrea să pot rămâne aici, să vorbesc cu tine, nu cu lumea lor. Poate că uneori ceea ce pare imposibil devine realitate, dacă ai curajul să speri, murmură el. Isabela îi aruncă o privire recunoscătoare. Apoi fugi înapoi în casă, nu înainte ca mâinile lor să se atingă pentru o clipă, atât cât să simtă amândoi un fior care le alungă singurătatea. Înainte de prânz, vestea sosirii duceleui răsună ca un tunet. Trăsura neagră opri în fața scărilor principale, iar familia Hawthorne se adună, cu Isabela în mijloc, impecabilă ca o statuie de porțelan. Alexander, deghizat, privi scena de la distanță, cu inima strânsă. Știa ce se aștepta de la el ca duce, dar pentru prima dată rolul îi se părea strâmt, sufocant. În salon, contesa îi șopti fiicei sale. Zâmbește doar când trebuie, răspunde scurt și politicos, nu te uita prea mult în ochii lui. Și nu uita, Isabela, onoarea noastră e în joc. Da, mamă, răspunse ea cu vocea stinsă. Când Alexander, sub masca de duce, intră în salon, Isabela simți cum tot sângele îi se scurge din obraj. Îl privi pe sub gene, încercând să-și amintească toate lecțiile mamei. Ducele era rece, distant, dar în ochii lui albaștri se ascundea o neliniște pe care doar ea părea să o recunoască. Lady Isabela, sper că vă găsesc bine, spuse el cu o voce tăioasă. Mulțumesc, excelență, sunt onorată, răspunse ea, înclinând ușor capul. Schimbul de cuvinte era o piesă de teatru, dar sub suprafață pulsa o tensiune greu de stăpânit. Alexander nu-și putea lua ochii de la ea, recunoscând în fiecare gest suferința pe care o văzuse în grădină, în fiecare cuvânt rostit cu grijă, dorința de libertate, teama de a nu-și dezamăgi familia. După întrevedere, Isabela se retrase în bibliotecă, simțind că se sufocă. Din întuneric, Thomas apăru pe neașteptate, ca și cum soarta însăși l-ar fi adus acolo.
Domnișoară, sunteți bine?" Ea își ridică privirea, cu ochii înlăcrimați. Thomas, am făcut tot ce mi s-a cerut, dar simt că mă pierd cu fiecare clipă. El își lăsă mâinile pe spătarul scaunului, aproape de umărul ei. Nu sunteți singură, vă jur. N-am cui să spun toate acestea. Dacă aș putea să fug, aș face-o, dar nu pot. Vocea îi se frânse, iar Alexander, fără să mai țină cont de rolul său, îi atinse ușor mâna. Aveți dreptul să fiți fericită. Poate că nimeni nu vă spune asta, dar eu cred în dumneavoastră. Isabela își trase mâna, speriată de intensitatea gestului. Se ridică repede, privind în jur să nu fi fost văzuți. Nu trebuie să ne vadă nimeni, Thomas, dacă mama ar afla. El în cuviință, cu inima grea. Voi fi atent. Dar nu uitați ce v-am spus. Tensiunea creștea de la o zi la alta. Isabela și Thomas găseau pretexte să se întâlnească. Un buchet de flori, o carte uitată, o plimbare scurtă la apus. De fiecare dată Isabela simțea că trăiește cu adevărat, că poate respira. Știi, Thomas, când sunt cu tine, uit de toate, mărturisia într-o seară, când soarele se pierdea în norii grei. Și eu uit, spuse el, privindu-i chipul luminat de apus. Uit cine sunt, ce am de făcut. Aș vrea să nu existe nimic altceva decât clipa asta. Isabela zâmbi, dar în ochii ei plutea o întrebare mută. Cine era cu adevărat acest bărbat care îi citea sufletul atât de bine? De partea cealaltă, contesa și-a dat repede seama că Isabela petrece prea mult timp cu noul servitor. Într-o dimineață o trase deoparte, cu o privire de gheață. Ce tot cauți prin grădini, Isabela? Lumea vorbește deja. Dacă cineva te-ar vedea cu Thomas, ne-ai arunca numele în noroi. N-am făcut nimic rău, mamă. Nu ești aici să-ți faci prieteni printre servitori. Ține minte, orice pas greșit și pierdem totul. Isabela plecă privirea, dar inima îi bătea cu o forță nouă. Simțea că nu mai poate trăi închisă între ziduri și reguli. Căldura pe care o descoperise în prezența lui Thomas devenise singurul ei refugiu. Într-o noapte, Alexander nu putu dormi. Se plimbă pe aleile pustii, gândindu-se la fiecare cuvânt rostit de Isabela, la fiecare sacrificiu făcut de ea pentru o familie, ce nu-i vedea decât datoria, nu și suferința. Își dorea să-i spună adevărul, să-și smulgă masca și să-i ofere libertatea pe care o merită. Dar nu putea. Încă nu. A doua zi, Isabela îl întâlni pe Thomas la marginea grădinii, acolo unde salcâmii își plecau crengile peste gardul viu. Mi-e frică, Thomas. Toată lumea mă privește. Fiecare gest e supravegheat. Dar numai cu tine pot fi eu însămi. El o privi cu o duioșie adâncă. Poate că într-o zi veți fi atât de liberă încât să nu vă mai pese de nimic altceva. Poate, șopti ea, dar știu că acea zi e departe. În ochii lor se aprinse pentru o clipă o lumină nouă, speranța. Gesturile lor, deși mici, deveniseră tot mai încărcate de sens. O mână atinsă pe furiș, o floare presată între filele unei cărți, o privire ce spunea tot ce nu puteau rosti. Dar zvonurile nu întârziau să apară. Într-o seară, fratele Isabelei, Edward, îi spuse pe un ton precaut: Sora mea, se vorbește că ai fi prea apropiată de Thomas. Ai grijă, nu vreau să suferi din cauza unor vorbe aruncate în vânt. Isabela simți cum lumea îi se prăbușește. Era prinsă între două focuri: datoria față de familie și dorința de a-și asculta inima. În noaptea aceea, privind pe fereastră la luna palidă, Isabela își jură că nu va mai permite nimănui să-i frângă sufletul, oricât de ascuțite ar fi cuvintele celor din jur. Dar pe măsură ce vizita ducelui se prelungea, iar familia Hawthorne devenea tot mai suspicioasă, Isabela și Alexander știau că momentul adevărului se apropie. O singură greșeală ar putea să distrugă totul. Ce se va întâmpla când secretele nu vor mai putea fi ascunse?
Iar Isabela va fi nevoită să aleagă între dragoste și datorie? Taina lor era pe cale să fie dezvăluită. Când Isabela coborî în acea dimineață, atmosfera din conac era mai apăsătoare decât oricând. Servitorii murmurau pe la colțuri, iar privirile lor, de obicei respectuoase, o urmăreau cu o curiozitate reținută, dar tăioasă. În sufragerie, contesa vorbea șoptit cu doamna Potts, care își frângea mâinile nervoasă. Isabela simți că ceva se schimbase, că o umbră nouă se așternuse peste liniștea fragilă a casei Hawthorne. Nu trecu mult până să afle adevărul. În timp ce traversa coridorul, Emma, fata de la spălătorie, îi ieși în cale, cu ochii mari și speriați. Domnișoară Isabela, am auzit, oamenii spun că... Fata nu-și mai găsi cuvintele, dar Isabela înțelese. Un val de rușine și furie îi înroși obrajii. Se întoarse pe călcâie și urcă în camera ei, încercând să respire. Zvonul despre apropierea ei de Thomas, grădinarul cel nou, prinsese rădăcini în conac. Era de ajuns o singură privire aruncată pe fereastră, un râs auzit din grădină, ca să se nască bârfa care amenința să distrugă nu doar reputația Isabelei, ci și ultima șansă a familiei la salvare. Alexander, sub chipul lui Thomas, simți cu fiecare ceas cum frânghia se strânge în jurul lor. Îi vedea pe servitori vorbind pe la spate, pe Wilkins evitându-i privirea, pe contesă mai aspră ca niciodată. Seara, când Isabela ieși, în ciuda avertismentelor, să vadă dacă trandafirii din ceramică au înflorit, Alexander îi ieși în cale. Domnișoară, trebuie să fiți atentă. Lumea vorbește. Nu vreau să vi se întâmple ceva rău din cauza mea, șopti el cu vocea adâncită de vină. Nu e vina ta, Thomas, nu mi pasă de ce spune lumea. Nu mai pot trăi după regulile altora, răspunse ea, cu o hotărâre care îl surprinse. El se uită lung la ea, cu dorința de a-i spune adevărul, arzându-i pe buze. Dar încă nu putea. Dacă s-ar afla, ați avea de suferit. Sufăr deja, Thomas, de prea mult timp. În acea seară, Isabela fu chemată de mama ei în salon. Contesa o aștepta în picioare, cu mâinile încrucișate și privirea rece ca gheața. Vreau o explicație, Isabela. Ce legătură ai cu acel băiat de la grădină? Isabela își ridică privirea, cu o demnitate nouă în glas. Am nevoie de prietenie și de sinceritate. Thomas este singurul care m-a ascultat fără să mă judece. Singurul care mi-a dat curaj. Prietenie? Cu un servitor. În ce lume trăiești? Ai uitat ce ți-e datoria? Ai uitat de familie, de viitorul nostru? Nu, mamă, dar și eu am dreptul la fericire. Sunt mai mult decât un pion pe tabla dumneavoastră de șah. Contesa o privi cu un amestec de furie și disperare. Dacă nu încetezi imediat orice legătură cu acel băiat, te voi dezmoșteni. Nu vei primi nimic. Niciun nume, nicio avere, niciun viitor. Vei fi nimeni, Isabela. Pentru prima dată, amenințarea nu o doborî. Isabela simți lacrimi fierbinți în ochi, dar nu de teamă, ci de revoltă. Atunci așa să fie, șopti ea, cu glasul frânt. Mai bine să fiu nimeni, dar liberă, decât o marionetă în mâinile dumneavoastră. Contesa își pierdu pentru o clipă controlul, dar Isabela ieși din salon, fără să privească înapoi. Inima îi bătea nebunește, dar în același timp simțea că se născuse o altă femeie în ea, mai puternică, mai adevărată. Alexander fusese martor la totul, ascuns în umbra coridorului. Fiecare cuvânt îi se întipărise în suflet. Văzuse cât de greu era Isabelei să-și apere dreptul la fericire. Îi era clar că nu mai putea rămâne doar un observator, chiar dacă asta însemna să-și riște secretul. În acea noapte, Alexander se strecură prin conac, vorbind discret cu Wilkins și doamna Potts, rugându-i să nu alimenteze zvonurile. Cu o autoritate pe care nu o mai putuse ascunde, le ceru să oprească orice bârfă, să vegheze la liniștea domnișoarei. Thomas, nu știam că-ți pasă așa de mult, îi șopti Wilkins, mirat de fermitatea lui. Domnișoara Isabela merită respect. Nu e nimic rușinos în bunătate, rosti Alexander.
lăsând să se înțeleagă o putere pe care bătrânul grădinar nu o mai văzuse la un simplu servitor. A doua zi, bârfa începu să se stingă, iar Alexander veghea din umbră la fiecare semn de primejdie. Era dispus să-și sacrifice identitatea, să plece dacă prezența lui ar fi pus-o pe Isabela în pericol. Dar nu putea pleca încă, nu acum, când știa cât de mult avea nevoie de sprijinul lui. Isabela, deși rănită, nu mai era dispusă să tacă. Într-o după-amiază, își găsi mama în biroul încărcat de portrete și scrisori. Mama, vreau să știi că nu mă voi supune. Nu voi trăi cu inima frântă doar pentru că așa vrei tu. Prefer să fiu săracă, dar să pot iubi și să fiu iubită. Contesa o privi cu o durere ascunsă. Nu știi ce spui. O femeie singură nu are niciun viitor în lumea noastră. Atunci voi deschide o altă lume pentru mine, răspunse Isabela, cu vocea tremurândă, dar sigură. Fără să aștepte răspuns, ieși din încăpere. În prag, Alexander o aștepta. Ochii lor se întâlniră și, fără cuvinte, el îi făgădui un sprijin nestrămutat. Chiar dacă nu avea voie să-i dezvăluie adevărul, Alexander se jură să-i fie aproape, orice ar urma. În tăcerea coridoarelor, Isabela simți pentru prima dată că nu mai e singură, că cineva lupta alături de ea, chiar dacă lupta părea imposibilă. Dar deasupra lor plutea mereu amenințarea. Cât timp mai putea Alexander să-și ascundă identitatea? Cât mai putea Isabela să reziste sub povara sacrificiului? Liniștea ce se așternuse era doar preludiul furtunii ce avea să vină. Iar adevărul nu mai putea rămâne ascuns pentru multă vreme. Noaptea balului se așternuse peste conacul Hawthorne cu o solemnitate ce tăia respirația. Lumânările ardeau în candelabrele grele, iar ferestrele larg deschise lăsau să intre aerul proaspăt al unei veri timpurii, amestecat cu parfum de trandafiri. Muzica răsuna blând, iar domnișoarele în rochii diafane și cavalerii în fracuri negre se mișcau pe podeaua lucioasă ca niște umbre elegante. Pentru Isabela, această seară nu era decât o altă mască impusă, o altă scenă pe care trebuia să joace fără greșeală. Înainte de a coborî, privise lung în oglindă, încercând să-și regăsească curajul. Mama ei, mereu atentă la fiecare detaliu, o ajutase să-și prindă părul, să-și netezească rochia de mătase bleu pal și să-i șoptească aceleași instrucțiuni obosite. Astăzi trebuie să fii desăvârșită, Isabela. Ducele va fi aici. Nici o ezitare, nici o greșeală. Ai înțeles? Da, mamă, răspunsese Isabela, cu inima strânsă. Jos. Invitații dansau, râdeau, șușoteau. Printre servitori, Thomas, adevăratul duce de Ravenshire, supravegea discret aranjamentele. Ochii lui urmăreau tot, dar inima îi bătea pentru o singură persoană. În acea seară, Alexander era mai tensionat ca oricând. Știa că timpul minciunii se apropia de sfârșit. La apogeul balului, când dansatorii se odihneau la marginea sălii, doamna Potts, mereu vigilentă, îl surprinse pe Thomas ajustând cu o grație neobișnuită un aranjament de pe bufet. Mișcările lui erau sigure, gesturile elegante, iar vocea, când îi mulțumi lui Wilkins pentru ajutor, avea o politețe studiată, aproape aristocratică. Thomas, nu te-am văzut niciodată făcând asta așa. Bine, spuse Wilkins, privind uimit la modul în care aranja tacâmurile de argint. Thomas zâmbi ușor, dar nu răspunse. O servitoare tânără îl privi lung, apoi îi șopti Emei. N-ai observat? Thomas nu vorbește ca noi, parcă ar fi un domn, completă Emma, cu ochii mari. Alexander simți pentru prima dată că masca îi se fisurează. Încercă să se îndepărteze, dar suspiciunile începuseră deja să plutească în aer. Nu avea timp să le oprească. Tot ce putea face era să-și joace rolul până la capăt. În mijlocul agitației, Isabela se simțea tot mai străină. A dansat cu domnii respectabili, a zâmbit politicos la glumele obosite ale unor vecini de moșie, dar inima ei nu era acolo. Căuta cu privirea o alinare,
o portiță de scăpare, și o găsi în grădina luminată slab de felinare. Se strecură afară, cu pași mici, până la pavilionul de sub salcâmi. O bătaie ușoară în scândura balustradei o făcu să tresară. Thomas era acolo, ascuns în penumbra nopții. Isabela, numele ei, rostit atât de simplu, o făcu să simtă că nu mai e singură. Pentru o clipă, nu mai existau reguli. Ai scăpat și tu din bal?" întrebă ea cu un zâmbet trist. Nu cred că am aparținut vreodată acelui bal," răspunse el. Niciunei lumi de fapt, în afară de cea în care mă aflu acum, cu tine. Ea îl privi lung, cu o neliniște ascunsă sub ochii mari. Thomas, ți-ai dorit vreodată să fii altcineva? Să nu trebuiască să porți o mască? El ezită, lăsându-și mâinile să atârne peste balustradă. Da, mai mult decât pot spune. Dar cred că uneori masca devine fața pe care o arătăm lumii, iar inima rămâne ascunsă, până când găsește pe cineva care să o vadă cu adevărat. Isabela simți un fior în tot trupul. Pentru prima dată, recunoscu în privirea lui Thomas ceva ce nu mai văzuse. Dorință, teamă, speranță. Știi de ce mi-e cel mai teamă? Că mă voi pierde pe mine însămi. Că într-o zi, privind în oglindă, nu voi mai ști cine sunt. Că mă voi transforma în soția unui om pe care nu-l voi iubi niciodată. Și că va fi prea târziu să mai schimb ceva. Thomas se apropie un pas, încet, fără să încalce nicio regulă, dar încălcând toate barierele nevăzute dintre ei. Dumneavoastră nu sunteți o femeie ușor de pierdut. Ați luptat pentru fiecare clipă de sinceritate și meritați mai mult decât un destin scris de alții. Ea lăsă capul în jos, cu ochii umezi. Dar ce pot face? Lumea nu mă va lăsa niciodată să aleg. Sunt prizoniera unui joc care nu are reguli pentru fericire. Isabela. Vocea lui era gravă, încărcată de o emoție pe care nu și-o mai ascunsese niciodată. Dacă ați putea alege, ce ați face? Ea ridică privirea, iar în ochii ei se adunau lacrimi și curaj. Aș alege să iubesc, să fiu liberă, să nu-mi fie teamă să fiu eu însămi. Pentru o clipă, Alexander își dori să-i spună tot, cine este, de ce a venit, cât de mult o admiră. Dar cuvintele îi se opriră pe buze. Știa că adevărul i-ar putea distruge și ultima șansă de fericire. Poate că într-o zi, cineva va avea curajul să vă arate ce înseamnă să fii iubită așa cum meritați, șopti el. Ea închise ochii, lăsându-se mângâiată de vântul ușor. Între ei, spațiul se încărcase de o atracție irezistibilă, ceva interzis, dar imposibil de oprit. Balul se sfârși târziu, iar Isabela urcă în odaia ei cu pași grei. Pe coridoare, doamna Potts și Emma discutau în șoaptă despre Thomas, despre cât de ciudat părea la dans, despre cât de elegant gesticula și cât de corect își folosea limba. Nu e un om obișnuit, murmură Emma. Să nu spui nimic, fetițo, că nu e treaba noastră, răspunse doamna Potts, dar ochii ei erau plini de îngrijorare. În aceeași noapte, Alexander nu putu dormi. Se plimbă prin grădini, cu inima sfâșiată între dorința de a-și mărturisi identitatea și teama de a o pierde pe Isabela pentru totdeauna. Fiecare clipă petrecută cu ea făcea ca adevărul să fie mai greu de ascuns. Dar știa că, dacă ar fi ales să-i spună tot, lumea lor s-ar fi prăbușit. O iubea prea mult pentru a-i distruge speranța. A doua zi, Isabela se strădui să-și joace rolul de fiică perfectă, dar gândul la discuția cu Thomas nu-i dădea pace. Se simțea vinovată și, în același timp, liberă. Pentru prima dată, cineva o văzuse cu adevărat, nu ca pe o marfă de schimb între două familii. Spre după amiază, un poștaș elegant aduse o scrisoare cu pecete roșie. Contesa o deschise cu mâini tremurânde, apoi o citi cu voce tare, adunând familia în salon. Suntem chemați la Londra. Logodna trebuie grăbită. Ducele și tatăl tău vor discuta detaliile cât mai curând. Atât de repede? Întrebă Isabela,
simțind că pământul îi fuge de sub picioare. Nu avem timp de pierdut. Trebuie să ne pregătim, rosti contesa, cu un ton care nu admitea replică. Isabela se retrase în camera ei, cu sufletul răvășit. Privi pe fereastră, către grădina în care Thomas, Alexander, umbla încet printre straturile de trandafiri. Simți o dorință irezistibilă să-i spună tot ce simte, să-i ceară să fugă împreună, să uite de datorie și convenții. Dar știa că nu poate. Încă nu. În acea noapte, Isabela ieși din nou în grădină, unde îl găsi pe Thomas așteptând-o ca și cum ar fi știut că va veni. S-a primit o scrisoare, îi șopti ea. Trebuie să plecăm la Londra. Totul se va termina curând. Sau va începe altceva, nu știu. El o privi cu o durere nespusă. Nu vă pierdeți speranța. Încă nu e totul hotărât. Ea îl atinse ușor pe mână, iar pentru o clipă lumea întreagă se opri. Thomas, dacă nu ne vom mai vedea niciodată, să știi că ai fost singura rază de adevăr din viața mea. Niciodată să nu credeți că sunteți singură, îi răspunse el, înăbușindu-și emoția. În întunericul grădinii, Isabela și Alexander știau că barierele dintre ei erau mai înalte ca niciodată. Dar ceea ce simțeau era deja de necontestat, un adevăr la fel de periculos ca și minciuna. În zori, conacul fremăta de pregătiri. Isabela privi pentru ultima dată peste umeri, spre locul unde Thomas sau Alexander dispărea în umbra copacilor. În inima ei, speranța și teama se luptau pe viață și pe moarte. Ce va aduce Londra? Va reuși Isabela să-și găsească vocea înainte de a fi prea târziu? Iar Alexander va avea curajul să riște totul pentru adevăr și dragoste? Niciunul nu știa răspunsul, dar amândoi simțeau că povestea lor abia începe. Diligența care ducea familia Hawthorne la Londra părea să alunece pe străzile prăfuite cu o grabă ce nu lăsa loc pentru răgaz sau speranță. În interior, Isabela stătea cu mâinile strânse în poală, simțind cum aerul devine tot mai greu cu fiecare milă ce o depărta de grădinile unde își găsise pentru scurt timp libertatea. În jurul ei, mama și fratele discutau în șoaptă despre eticheta balurilor, despre cum trebuie să se comporte, despre cât de important era ca Isabela să impresioneze lumea bună a Londrei. Dar Isabela abia le mai auzea glasurile. În același convoi călătorea și Thomas, sub chipul său de servitor, cu ochii mereu ațintiți pe silueta delicată a Isabelei. Alexander simțea o neliniște crescândă, nu doar pentru că trebuia să-și păstreze încă o dată masca, ci și pentru că la Londra, Isabela era expusă unei lumi mai crude, mai neiertătoare. Știa că nenumărați pretendenți vor încerca să-i câștige favoarea, iar gândul acesta îi aprindea în suflet un foc nestăpânit de gelozie și teamă. Ajunși la reședința Hawthorne din Mayfair, Isabela se trezi asaltată de vizite, invitații, atenții discrete și priviri evaluatoare. Orice gest era analizat, fiecare zâmbet devenea un test. Încă din prima zi, domnii tineri cu titluri sonore și surâsuri calculate își făcură drum spre ea. Unul dintre ei, Lordul Seymour, se arătă deosebit de insistent. Lady Isabella, doriți să-mi acordați onoarea unui dans la balul de diseară? Întrebă el cu o reverență perfectă. Isabela zâmbi mecanic, aruncând o privire fugară spre Thomas, care se ocupa de aranjamentele florale din salon. Privirea lui scurtă, aproape dureroasă, îi spuse mai mult decât ar fi putut vreo vorbă. Vă mulțumesc, Lord Seymour. Am să fiu onorată, răspunse ea, cu voce stinsă. Departe de ochii invitaților, Alexander simțea cum îi fierbe sângele. Fiecare compliment adresat Isabelei, fiecare râs aruncat din partea tinerilor nobili, îi amintea că nu avea niciun drept asupra ei, că nu era decât un servitor, un străin printre ai săi. Dar inima îi striga contrariul. Seara, balul la reședința Montague strălucea în lumina candelabrelor. Isabella, îmbrăcată în cea mai elegantă rochie, dansa cu grație, dar sufletul îi era departe. Simțea priviri apăsătoare,
simțea gelozia femeilor și interesul bărbaților, iar peste toate plutea întrebarea, cui aparține ea de fapt. După un dans, Isabela se retrase pe terasa răcoroasă, simțind nevoia să respire. Thomas apăru la câțiva pași distanță, aducând un coș cu flori pentru mesele din salon. Isabela, sunteți bine?" șopti el, cu o grijă pe care nu o mai putea ascunde. Ea îl privi lung, cu o intensitate nouă. Nu sunt bine. Toată lumea mă privește ca pe un premiu. Nimeni nu mă ascultă. Nimeni nu mă vede cu adevărat. Eu vă văd, răspunse el, cu o sinceritate ce-i tremura în glas. Știu, dar uneori am impresia că nici tu nu ești ceea ce pari, Thomas. Cuvintele ei îl surprinseră, dar Alexander nu a avut timp să răspundă. Pe terasă a apărut Lady Eleanor, o rivală veche, cunoscută pentru limbajul ei ascuțit și plăcerea de a umili. Lady Isabella, ce ciudat să vă găsesc aici, la brațul unui servitor, rostia, cu un surâs veninos. Poate la țară asemenea lucruri sunt permise, dar la Londra reputația se clădește greu și se pierde ușor. Oaspeții din apropiere se opriră din conversații, atenți la fiecare cuvânt. Isabela simți cum îi arde fața de rușine, dar nu se clinti. Thomas însă păși înainte, cu o demnitate ce nu putea fi confundată. Lady Eleanor, am venit doar să aduc flori. Lady Isabella nu are nevoie să fie apărată de zvonuri nefondate, spuse el calm, dar cu un ton ce făcea să vibreze aerul. Lady Eleanor râse scurt, dar nu putu ascunde surpriza. Câtă îndrăzneală pentru un servitor, câtă cruzime pentru o doamnă, răspunse el, privindu-i direct în ochi. O tăcere apăsătoare se lăsă peste terasă. Isabela, cu inima bătând nebunește, ridică bărbia și își găsi curajul. Lady Eleanor, vă mulțumesc pentru grija arătată, dar nu am nevoie de lecții despre onoare de la cineva care nu cunoaște bunătatea. Câțiva invitați izbucniră în aplauze discrete, iar Lady Eleanor, roșie la față, se retrase în grabă. După incident, Isabela și Thomas rămăseseră singuri pentru o clipă. Fără să mai țină cont de reguli, Isabela îi șopti. Nu știu cine ești cu adevărat, dar știu că nu ești un simplu servitor. Nimeni nu ar fi riscat atât pentru mine. Alexander o privi cu o tandrețe pe care nu o mai ascunsese niciodată. Poate că într-o zi veți afla tot adevărul, Isabela. Până atunci, aveți încredere în mine. Ia în cuviință, cu ochii umezi de recunoștință și dorință. Balul continuă, dar zvonurile se răspândiseră deja printre nobili. Faptul că un simplu servitor se opusese unei lady atât de influente nu putea fi trecut cu vederea. Unii bărbați îl priveau pe Thomas cu suspiciune, alții cu admirație, iar Isabela devenise subiectul preferat al șoaptelor din saloane. Alexander simțea că nu mai poate amâna mult adevărul. Văzuse în ochii Isabelei nu doar recunoștință, ci și o întrebare nerostită, un început de iubire care îi speriase pe amândoi. Dar pentru prima dată nu mai era dispus să fugă de ceea ce simțea. În noaptea aceea, Isabela nu putu dormi. Gândurile îi alergau necontenit între umilința de pe terasă, privirea protectoare a lui Thomas și întrebările ce nu-i dădeau pace. Cine era el, de fapt? Cum de îi apărea mereu alături, gata să-i aline rușinea și să-i redea curajul? A doua zi, Isabela fu invitată la o plimbare în Hyde Park, alături de alți tineri de familie bună. Lord Seymour îi oferise brațul, iar ea, deși zâmbitoare la suprafață, simțea cât de falsă era scena. Din spate, Thomas îi urmărea discret, cu inima grea. O privire scurtă dintre ei spunea totul, niciunul nu mai suporta această minciună. Lord Seymour, încercând să-i câștige inima, îi șopti: Lady Isabella, sper că la Londra veți găsi ceea ce vă doriți cu adevărat. Poate că ceea ce-mi doresc nu poate fi găsit într-un salon, răspunse ea, cu o sinceritate care îl descumpăni. Thomas zâmbi amar, știind că Isabela începuse să vadă dincolo de aparențe.
Și totuși, fiecare zi petrecută la Londra adâncea prăpastia dintre ei. El nu era liber să-i spună cine este. Ea nu era liberă să aleagă cu inima. Dar după acea noapte, un lucru devenise clar. Isabela nu mai era dispusă să fie umilită, iar Alexander nu mai era dispus să stea în umbră. Între ei, tensiunea crescuse, transformându-se într-o promisiune nerostită. Ce se va întâmpla când adevărul va ieși la lumină în lumea nemiloasă a Londrei? Vor avea curajul să lupte pentru ceea ce simt sau vor fi învinși de reguli și prejudecăți? Răspunsul încă se ascundea în umbrele balurilor, dar Isabela știa că nu mai poate fugi nici de întrebări, nici de dorință. Iar Alexander, pentru prima dată, era pregătit să riște totul. Londra era cuprinsă de agitația zvonurilor. Numele Isabelei Hawthorne era pe buzele tuturor, ba un domn binevoitor, ba o doamnă indignată, ba o domnișoară invidioasă șopteau în saloanele de bal și pe culoarele întunecoase ale marilor case. Sub această presiune, Isabela abia mai găsea răgaz să respire. Zâmbetul ei era tot mai palid, iar ochii tot mai adânci, ca și cum fiecare zi la Londra îi răpea o parte din suflet. În acea după-amiază, o scrisoare neașteptată ajunse la ea, adusă de Emma, cu obrajii roșii de emoție. Era un bilețel scurt, dar cuvintele, deși simple, aveau o greutate de plumb. Vă rog, întâlniți-mă în seara de la capătul grădinii, la ceasul apusului. Trebuie să vă spun adevărul. T. Isabela ezită îndelung, dar curiozitatea și neliniștea învinseseră frica. La ora stabilită, se strecură afară din casă, cu inima bătându-i sălbatic. Soarele cobora încet, colorând vitraliile serei într-un amestec de aur și rubin. Aerul era cald, încărcat cu miros de pământ reavăn și flori rare. Thomas, Alexander, o aștepta deja, sprijinit de un banc de lemn. Părea alt om, mai drept, mai obosit, mai hotărât ca niciodată. În lumina filtrată, trăsăturile lui păreau de o noblețe care nu mai putea fi ascunsă sub hainele modeste. Isabela. Vocea lui era joasă, aproape șoptită, dar fiecare sunet vibra în aerul greu al serei. Thomas? Nu mai pot spune așa. Cine ești de fapt? Ea se opri la câțiva pași de el, privindu-l cu o teamă amestecată cu dorință. Alexander îi susținu privirea, iar după o ezitare dureroasă, se ridică și se aplecă ușor, într-o reverență plină de demnitate. Numele meu este Alexander Blackwood. Sunt ducele de Ravenshire. Timpul păru că se oprește. Isabela își duse o mână la piept, încercând să-și regăsească respirația. Nu e adevărat. Vă jur că e adevărat. Am venit la Hawthorne sub numele de Thomas pentru că se opri, căutând cuvintele potrivite. De ce? Șopti ea, cu lacrimile curgându-i pe obraj. De ce m-ai mințit? De ce ai jucat cu sufletul meu? Alexander făcu un pas spre ea, fără să încerce să-i atingă mâna. Am primit scrisori anonime, Isabela. Scrisori care îți ponegreau numele, care îmi spuneau că nu ești sinceră, că nu ești ceea ce pari. N-am vrut să cred, fără să văd cu ochii mei. Am vrut să te cunosc așa cum ești, nu cum te arată balurile, nu cum te prezintă mama ta, nu cum te judecă lumea. Vocea lui tremura, iar Isabela simți o furie amestecată cu durere. Și ai ales să mă ispitești cu bunătatea ta, să-mi câștigi încrederea, să-mi furi secretele, totul pentru că nu puteai avea încredere. Nu așa. Nu am vrut să te rănesc. La început a fost teamă, apoi a fost admirație, a fost dragoste. Dragoste? Dragostea nu se naște din minciună, Alexander. Pentru o clipă, amândoi tăcură, ascultând doar foșnetul frunzelor și bătăile inimilor. Dacă ți-aș fi spus cine sunt, ai fi avut curaj să fii tu însăți? Ai fi avut încredere să-mi spui ce simți cu adevărat? Isabela nu răspunse, dar lacrimile îi mărturiseau răspunsul. Tot ce am făcut ca să știu că nu ești doar o aparență.
Și acum știu. Dar eu nu mai știu cine sunt, Alexander. M-ai trădat. Ea se întoarse, dar el îi apucă ușor brațul. Nu cer iertare pentru ce am simțit, Isabela. Știu că am greșit. Dar dacă vrei să mă urăști, fă-o pentru ceea ce sunt, nu pentru ceea ce am încercat să fiu. În seara tăcută, Isabela își lăsă mâna să-i alunece din strânsoare. Îl privea ca pe un străin, dar și ca pe bărbatul care îi cunoscuse toate temerile, care îi apărase demnitatea în fața lumii. Ce va spune lumea? Ce va spune mama mea, familia ta, dacă vor afla că ducele de Ravenshire s-a deghizat și a ispitit o fată fără apărare? Alexander inspiră adânc, simțind întreaga greutate a gestului său. Vor fi scandalizați. Vor încerca să te distrugă pentru a mă pedepsi pe mine. Dar nu mai pot trăi cu minciuna. Dacă tu ai curaj să înfrunți consecințele, le voi înfrunta și eu, cu tine. Un răsunet de pași pe alee îi făcu să tresară. Isabela știa că, odată ieșiți din seră, totul putea fi pierdut. Reputația ei era deja la limită. Orice zvon, orice șoaptă putea arunca totul în aer. Nu știu dacă pot să mai am încredere, Alexander. Nu știu dacă pot să iert. Nu-ți cer să mă ierți acum, dar nu te voi lăsa să lupți singură. Nu după ce ți-am văzut sufletul adevărat. Tăcerea dintre ei era adâncă, dar plină de promisiuni nerostite. Isabela făcu un pas înapoi, încercând să-și adune gândurile. Poate că nu merit să fiu iubită, șopti ea, cu vocea frântă. Nimeni nu merită mai mult decât tine. Dacă e nevoie, voi renunța la titlu, la tot, doar să știu că ai ales liber. Ea se uită lung la el, cu ochii mari, întunecați de durere și dorință. Ce va urma? Dacă lumea află, dacă mama mă dezmoștenește, atunci vom înfrunta împreună totul. Nu mai pot trăi fără adevăr, nici fără tine. Isabela își șterse lacrimile, privind spre vitraliile colorate care lăsau lumina să danseze pe podea. Pentru prima dată, nu mai simțea doar durerea trădării, ci și eliberarea unei alegeri adevărate. Nu pot promite nimic, Alexander, dar vreau să încerc să te cred. El în cuviință, fără zâmbet, dar cu o recunoștință profundă. Îți voi fi alături, orice ar fi. Ieșind din seră, Isabela simți privirile suspicioase ale servitorilor și a unui verișor indiscret, care părea să fi văzut mai mult decât trebuia. Scandalul era la un pas să izbucnească. În acea noapte, Isabela nu dormi deloc. Pe coridoarele reci pășea ca o umbră, între teamă și speranță. În camera lui, Alexander privea spre întuneric, hotărât să nu mai fugă de consecințe. Pentru prima dată, nu era doar ducele, ci un bărbat dispus să riște totul pentru o dragoste sinceră. În zorii zilei, Isabela știa că viitorul ei nu mai putea fi la fel. Dar pentru prima dată, avea curajul să-și asculte inima, chiar dacă asta însemna să piardă totul. Ce soartă îi aștepta când adevărul va ieși la iveală în fața întregii societăți? Vor găsi puterea să se sprijine unul pe celălalt? Sau vor fi îngenunchiați de prejudecăți și trădări? Umbrele scandalului se adunau la orizont. Dar Isabela nu mai era dispusă să fugă. Bătălia abia începea. Londra fremăta de zvonuri, fiecare salon, fiecare colț de stradă, fiecare birjă părea să șușotească același nume: Isabella Hawthorne. În dimineața în care vestea despre adevărata identitate a lui Thomas, ducele de Ravenshire, Alexander Blackwood, și despre deghizarea lui scandaliză întreaga înaltă societate, Isabela simți că aerul devine irespirabil. Scrisorile de la prietene se răreau, privirile erau tăioase, iar ușile care până ieri îi se deschideau larg acum rămâneau închise cu politețe rece. Familia Hawthorne fu lovită în plin. Contesa izbucni în lacrimi de furie și rușine. "Ne-ai distrus!" strigă ea, cu glasul spart, apucând-o de umeri pe Isabela. "Ce ai făcut, copilă? Cum ai putut să te lași amăgită de un bărbat care a râs de noi toți?" "Nu am știut, mamă. Nu am știut." Răspunsul Isabelei fu mai mult o rugăciune decât o replică, dar contesa se întoarse cu spatele
refuzând orice apropiere. Lordul Hawthorne rămase tăcut, cu umerii prăbușiți, ca și cum întreaga povară a deceniilor s-ar fi abătut asupra sa într-o singură clipă. Zvonurile nu întârziară să ajungă și în cercurile nobililor. Ducele a trăit printre servitori ca un simplu grădinar. Lady Isabella s-a lăsat amăgită de propriul ei logodnic. Batjocura și indignarea alimentau focul scandalului. Oamenii din înalta societate se adunau în saloane, discutând cu voci ridicate, fiecare adăugând o nouă notă de ocară la povestea deja inflamată. În tot acest timp, Isabella se retrăsese într-o cameră de la etaj, privind ore în șir pe fereastră, cu sufletul zdrobit. Se simțea abandonată, vinovată și, mai presus de toate, trădată nu doar de Alexander, ci și de lumea care îi întorsese spatele cu atâta ușurință. Dar spre seară, Alexander trimise un bilet scurt. Nu voi fugi. Nu te voi lăsa să porți singură povara greșelii mele. Azi, la balul Lady Montague. Isabella citi rândurile cu mâinile tremurând. Știa ce urma să riște el, știa ce avea să piardă ea. Balul Montague era întoi, iar invitații murmurau, aruncând priviri spre Isabella, de fiecare dată când trecea prin salon. Fiecare dans părea o interogație, fiecare compliment, o insultă bine mascată. La marginea ringului, Alexander intră, îmbrăcat impecabil, dar cu ochii obosiți de nesomn și grijă. Lady Montague, gazda, îl întâmpină cu un zâmbet glacial. Ducele de Ravenshire sunteți, se pare, omul momentului. Aș fi preferat să fiu uitat, răspunse Alexander cu voce joasă. Într-un moment de tăcere, el ceru cuvântul. Toate privirile se întoarseră spre el, iar Isabella simți cum inima îi se oprește. Alexander păși în mijlocul salonului, privindu-i pe fiecare în ochi. Am venit să spun adevărul. Am greșit față de Lady Isabella și față de familia Hawthorne. Da, m-am deghizat printre servitorilor. Am făcut-o pentru că voiam să cunosc adevăratul suflet al celei care urma să-mi fie soție, nu masca pe care o arată societății. O rumoare agitată străbătu încăperea. Am făcut o greșeală, dar nu din cruzime, ci din frică și din dorința de a nu repeta greșelile trecutului. Am descoperit în Lady Isabella mai multă noblețe, curaj și bunătate decât am găsit vreodată în lumea noastră. Se întoarse către Isabella, care stătea nemișcată, cu ochii plini de lacrimi. Vă spun în fața tuturor, o iubesc nu pentru titlul ei, nu pentru ceea ce ar putea salva din familia mea sau din a ei, ci pentru că a avut puterea să fie sinceră într-o lume a minciunii. Își lăsă capul în jos, apoi continuă. Dacă vreun blam sau vreo rușine trebuie să cadă asupra mea. Eu am mințit, nu ea. Eu am provocat scandalul, nu ea. Și dacă aceasta e vina care ne va urmări, mi-o asum pe deplin. Nimeni nu îndrăzni să-l întrerupă. Tăcerea era ca un verdict. În acea noapte, Isabella fu căutată de familia sa. Contesa, cu ochii roșii, îi se adresă pe un ton dur, dar obosit. Nu avem de ales. Ducele și-a recunoscut vina, iar lumea e prea avidă de scandal ca să ierte vreodată. Dacă refuzi această căsătorie, vei fi izgonită pentru totdeauna. Și dacă o accept, ce-mi va rămâne? Întrebă Isabella cu glasul stins. Numele nostru. Și poate un viitor. Dar nu-ți cer să mă ierți. Isabella privi către tatăl ei, care o strânse pentru prima dată în brațe după mult timp. Fata mea, nu mai putem schimba trecutul, dar poți alege să nu-ți frângi viața pentru greșelile altora. În zorii următoarei zile, Alexander se prezentă la reședința Hawthorne. Nu mai era nimic de ascuns. Se înfățișă în fața Isabelei, înconjurat de privirile rece ale contesei, ale tatălui ei, ale servitorilor, care știau acum totul. Isabella, nu pot să-ți cer iertare, dar pot să-ți promit că din această zi nu va mai fi niciun secret între noi. Sunt gata să renunț la titlu, la avere, la tot, doar să știu că mă poți privi fără teamă. Ea îl privi îndelung. În ochii lui nu mai era nici urmă de mândrie, ci doar o sinceritate care o dezarma. M-ai rănit, Alexander. Ai zdrobit tot ce era curat între noi.
dar ai avut curajul să te expui, să-ți recunoști greșeala în fața tuturor. El închise ochii pentru o clipă, ca și cum aștepta un verdict. Știu că reputația mea e pierdută. Știu că nu voi mai fi privită niciodată cu admirație, ci cu milă sau dispreț. Vocea Isabelei era calmă, dar fermă. Dar dacă dragostea ta e sinceră, dacă nu vei mai ascunde nimic, atunci sunt dispusă să lupt alături de tine. Chiar dacă lumea nu ne va ierta, noi putem încerca să ne iertăm unul pe altul. Alexander îi luă mâinile în ale lui, iar Isabela, cu ochii în lacrimi, îi răspunse cu un zâmbet palid, dar plin de speranță. Împreună, orice ar fi. În acea zi, familia Hawthorne, deși cu inima încă sângerândă, acceptă unirea celor doi. Scandalul nu se stinse, iar răni adânci rămăseseră neînchise, dar Isabela și Alexander găsiră în sinceritate și sacrificiu o nouă temelie. Londra îi privea cu ochi critici, dar povestea lor nu mai putea fi oprită. Umbrele trecutului îi urmăreau la fiecare pas, dar Isabela știa acum că adevărul, oricât de dureros, e singura cale spre vindecare. Ce le va aduce viitorul? Răzbunare, iertare sau o fericire pe care nimeni nu le-o poate lua? Răspunsul încă se ascundea în privirile lumii și în inimile lor, gata să sfideze totul pentru iubire. Liniștea care cuprinse conacul Hawthorne după furtuna scandalului era una nouă, încărcată de un fel de promisiune fragilă. Isabela și Alexander, obosiți de bătăliile purtate împotriva prejudecăților și a orgoliilor, simțeau nevoia să lase în urmă zgomotul orașului, privirile tăioase și șoaptele necruțătoare ale lumii bune. Decizia lor a fost luată fără fast, fără anunțuri pompoase și fără invitați de dragul aparenței. Aveau să se căsătorească departe de ochii curioșilor, doar cu cei dragi, aproape. Într-o dimineață răcoroasă de toamnă, Isabela își strânse mâinile în poala rochiei simple, albe, în timp ce Emma, cu ochii umezi de emoție, îi așeza un fir de lavandă în păr. "Sunteți atât de frumoasă, domnișoară Isabela." "Nu, iertați-mă, Lady Isabela," șopti fată, zâmbind timid. "Doar Isabela, Emma. Astăzi vreau să fiu doar eu însămi, fără titluri, fără măști." Emma zâmbi cu o afecțiune sinceră, iar Isabela simți pentru prima dată că, dincolo de toate pierderile, câștigase ceva ce lumea nu-i putea lua: libertatea de a-și trăi viața după propriile reguli. Ceremonia a avut loc în mica biserică de la marginea moșiei Ravenshire, într-un cerc restrâns. Tatăl Isabelei, cu fața brăzdată de lacrimi și mândrie, Emma și Wilkins, Alexander cu o reverență sinceră pentru fiecare dintre cei prezenți. Contesa, deși împăcată cu greu cu alegerea fiicei, asistă tăcută din spate, cu ochii umezi, neputând să nu recunoască forța Isabelei. Preotul rosti jurămintele, iar Isabela și Alexander își strânseră mâinile, privindu-se cu o sinceritate ce părea să topească orice urmă de îndoială. "Vă promit, Isabela, că nu voi mai ascunde niciodată cine sunt și ce simt," rosti Alexander, cu glasul plin de emoție. "Iar eu îți promit că, orice ar veni, voi merge lângă tine cu inima deschisă," răspunse ea, cu ochii strălucind de fericire. Luna de miere nu a fost o evadare exotică, ci o retragere în liniștea conacului Ravenshire, acolo unde Alexander și Isabela au învățat să-și descopere unul altuia nu doar trecutul, ci și visurile. Zilele curgeau liniștit, iar serile erau pline de conversații sincere, de râsete, de plimbări prin grădina care cândva îi adusese împreună. În timp, reputația lor, deși pătată la început, începu să se refacă. Alexander, cu o demnitate reînnoită, își îndeplinea îndatoririle de duce, nu pentru a impresiona, ci pentru a construi ceva autentic, inspirat de modelul soției sale. Nu se mai temea de judecata celorlalți, ci căuta să fie drept și sincer, atât cu supușii săi, cât și cu sine însuși. Isabela, ca ducesă, se implică în viața comunității, ajutând familiile nevoiașe, deschizând școli pentru copiii săraci și aducând alinare celor care
ca și ea odinioară, simțeau povara privirilor reci și a ușilor închise. Vocea ei, odinioară timidă, deveni un reper de blândețe și curaj. Nu vreau să fiu amintită doar ca o soție de duce, îi spunea ea lui Alexander într-o seară, stând la fereastra mare a salonului. Vreau ca fetele care vin la mine să plece cu speranță, nu cu frică. Și vei reuși, Isabela, pentru că ai transformat și inima mea, nu doar lumea din jur, îi răspundea el, privind-o cu o dragoste neștirbită de trecerea timpului. Anii trecură, iar cei care odinioară îi batjocoriseră ajunseră să le admire curajul. Familia Hawthorne fu încet acceptată din nou în cercurile înalte, dar Isabela nu uită niciodată cine a fost și cât de ușor se poate pierde totul pentru o minciună sau un zvon. Îi învăță pe copiii lor să prețuiască adevărul, să nu judece după aparențe și să-și urmeze inima, chiar și atunci când lumea întreagă pare să le fie potrivnică. În fiecare dimineață, Alexander găsea liniște privind-o pe Isabela cum îngrijește florile sau citește cu Emma la umbra copacilor. În fiecare seară, Isabela știa că iubirea nu e niciodată un dar de la lume, ci o alegere făcută, zi de zi, împotriva oricărei adversități. Dacă ar fi să o luăm de la capăt, ai alege la fel? Îl întrebă Isabela într-o zi, cu zâmbetul acela pe care doar el îl cunoștea. De 1000 de ori, răspunse Alexander, trăgând-o ușor spre el, pentru că doar tu m-ai învățat ce înseamnă să trăiești cu adevărat. Astfel, departe de fastul și ipocrizia balurilor, Isabela și Alexander clădiră o viață în care respectul, adevărul și compasiunea erau temelia fiecărei zile. Iar când trecutul se mai strecura uneori în amintiri, nu le mai aducea rușine, ci recunoștință pentru drumul parcurs împreună. Privind spre viitor, știind că lumea poate fi crudă, dar și că dragostea adevărată nu se teme de nicio furtună, Isabela și Alexander erau gata să înfrunte orice, uniți prin legătura neclintită dintre două suflete, care au ales să fie libere și sincere, indiferent de preț.